Bună, dragilor! Și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi Miha trece la un nou nivel superior. Astăzi vom face ai torte, adică un tort cu un singur ou. O să vedeți despre ce este vorba în descrierea filmului. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru o reușită 100%, un tort vechi de 100 de ani cel puțin. Și vom începe cu făină. Ingredientele o să vi le scriu la fiecare ingredient în parte. Am în jur de jumătate de kilogram de făină. Mai am și în plus. În caz că îmi trebuie, mai adaug. Aici am 100 în plus. Ok. Atunci, vom pune în această făină, fac puțin loc. Și voi adăuga unturiță ce aveți. Pentru că avem nevoie neapărat la această rețetă de untură. Vom face foi subțiri. Scrieți în comentar de unde mă urmăriți și eu vă pup. Cu mare drag. Acum am nevoie de o lingură mare de miere de albine. Pun peste untură. O să pun zahărul. Scriu și cât zahăr am pus. Dacă vreți mai dulce, faceți mai dulce. Un ou întreg, bineînțeles. Fără acest ou, această rețetă nu are niciun sens. Un ou mare, bineînțeles, mărimea L. O linguriță praf de copt, o linguriță de bicarbonat. O linguriță mică, desigur, nu mare. Mică. Pun direct peste făină. Și asta este tot pentru primul pas. Voi amesteca foarte puțin ingredientele, după care o să frământ cu mâna un aluat pentru întins foi. Și, bineînțeles, aici am 250 de ml de lapte și voi adăuga pe rând doar atât cât mi se cere. Vă spun exact cât am folosit eu. O să adaug din lapte. Pun pe rând câte puțin până fac aluatul care mi-l doresc. Acum cu mâna foarte bine spălată, o să frământ acest aluat. Nu mai am nevoie de lapte. Acum mai adaug puțină făină. Mai adaug. Voi pune aluatul pe masă și ne folosim de făină. După cum ați văzut, pe lângă 500 am mai pus 100 de făină și la nevoie voi mai adăuga. Acum, în acest aluat voi pune o lingură mare de smântână. Punem și smântână pentru niște foi foarte bune și fragede. Amestec, dar foarte puțin, nu trebuie foarte mult, că oricum îl voi frământa pe masa de lucru, imediat. Acum pe masă, direct așa cu smântâna pe el. Am pus aluatul pe masă, iar acum îl voi frământa foarte bine. Să încorporez smântâna înăuntru. Ne ajutăm, bineînțeles, și la frământat de încă puțină făină. Nu foarte multă, doar cât este necesar. Mai este puțin lipicios. O să mai pun puțină făină. Aluatul meu este gata. Cam așa trebuie să arate, moale, dar nelipicios. Acesta este
aluatul perfect pentru acest tortuleț. Iar acum îl împart în mai multe bucăți. Eu fac pentru familie, dacă vreți, îl cântăriți să fie ață, să fie perfect. Acum împart aluatul în bucăți mai mici. Am împărțit aluatul în 9 bucăți. Acum o să fac biluțe din el și le pun deoparte. Am cele 9 bucăți. Preîncălzim cuptorul la 200 de grade Celsius. Iar acum pe foaie de copt am pregătit și o tavă. O să pun prima bucată cu foarte puțină făină, bineînțeles. Și voi întinde o foaie subțire pe cât se poate. Ne ajutăm de puțină făină, deoarece aluatul meu are miere de albine și s-ar putea să fie foarte puțin lipicios. Dar nu este nicio problemă. Facem să fie foarte bine și perfect. Cum ne place nouă să fie, de obicei. Cu această formă detașabilă. Dacă nu aveți, puteți face cu o farfurie sau chiar cu un capac de oală. 23 circumferință să fie. Acum cu un cuțit voi tăia marginile. Să fie o formă perfect rotundă. De aceea trebuie tăiat pe hârtie de copt direct. Aluatul nu îl voi arunca, voi pune deoparte pentru altceva. Și cu o furculiță îl voi înțepa din loc în loc. Cu mare atenție să nu îl deplasăm de la locul lui. Așa arată prima foaie. O voi da la copt până când se rumenește foarte puțin pe margine. După care continui și o să fac absolut toate foile. Ne vedem la ultima foaie. Pe curând! Dragii mei, v-am promis că o să vin și cu ultima foaie pe care am făcut-o. Așa. Am înțepat-o cu furculița. O voi pune în tavă și o voi da la cuptor pentru circa 5 minute, nu foarte mult, să nu se ardă. Trebuie să vă iasă foarte multe foi. Acestea sunt celelalte foi. Uitați aici. Așa trebuie să vă iasă foile dumneavoastră extrem de subțiri. 15 foi la acest tort minunat cu un ou. Acesta este rezultatul cel mai bun. Acum bag la cuptor și cealaltă foaie și o să revin imediat cu crema, să vedeți ce interesantă este și crema. Pe curând. Dragilor, acum facem crema. Și pentru asta am nevoie de un bol unde voi pune 2 linguri de făină. Nu foarte pline, așa, o linguriță mai mică. Voi pune puțină sare pentru gust. Un praf. O vanilie, zahăr vanilat, un pachetel. Apă. Punem apă, ați ducit. Și amestecăm această făină cu puțină apă. Am pus și o oală pe foc pentru a fierbe această cremă. Avem nevoie de o cremă fiartă. Adaug zahărul în oală. Peste acest zahăr voi pune aproximativ 300 de mililitri de lapte. Aici am încă 200 de mililitri de lapte. Îl voi pune aici peste această compoziție. După care îl voi goli tot în aceeași oală cu zahărul și laptele care se fierbe. Și cireașa de pe torta acestei rețete este
o cănuță de cafea foarte tare. Deci e o cafea neagră foarte tare. O punem peste lapte. Aceasta este cea mai autentică rețetă din acest tort. Și, bineînțeles, avem nevoie de griș la această rețetă. Obligatoriu. Acum pun această compoziție anuală. Amestec foarte bine. Și când a început să fiarbă, adaug grișul în ploaie până îmi iasă o cremă groasă. Să-mi rezulte o cremă perfect fiartă. Acum adaug din griș. Și pentru că înainte, acum 100 de ani în urmă aproximativ, nu se știa exact cât lapte intră într-o cremă, într-un, știu eu, la prăjitură, de exemplu. Adăugăm, dacă mai este necesar, și puțin lapte în această compoziție. Pentru că totul este făcut așa, la ochi, să zic. Lapte cât cuprinde, așa scrie în rețeta veche. Cât cuprinde punem și în alea, și în cremă, și peste tot. În rețetele vechi așa se întâmplă. Mai am lapte de rezervă, în caz că mai am nevoie, o să mai adaug puțin lapte. Dar acum să fiarbă grișul și vedem după aceea. O să mai adaug puțin lapte pentru că mai cere grișul. Încă un 50 de mililitri. Crema mea este fiartă. A fiert foarte bine. Da. Acum o voi lăsa la răcit, acoperită. O golesc într-un bol curat, mai subțire, să se răcească mai repede. Așa arată crema mea. Așa trebuie să fie, să curgă puțin. Acum într-un bol curat o să golesc crema mea. O golesc toată în bol. Mi-a ieșit cremă multă, dar avem foarte multe foi și trebuie să avem cremă suficientă, pe care voi amesteca la sfârșit când este rece cu untul, frecat puțin spumă dinainte. Aceasta este crema. O acopăr și o las la rece. Acum pun o folie alimentară peste, pe suprafața cremei, să nu se prindă crustă. Și o voi lăsa să se răcească la temperatura camerei foarte bine. După care continuăm rețeta. Până atunci, distribuiți, dați un like, abonați-vă la canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha, pentru a vedea foarte multe rețete de cea mai înaltă clasă. Mulțumesc frumos! Așa că ne vedem în curând! Dragilor, acestea sunt minunatele mele foi. După cum vedeți, 15 foi, 15. Cele mai bune foi cu un ou. Un tort minunat, un tort șfăbesc. Untul o să-l bat spumă și o să adaug din cremă la viteză mică. Am bătut untul. Crema s-a răcit foarte bine. Trebuie să fie foarte rece. O să bat puțin și această cremă, tot la viteză mică. Am bătut puțin și această cremă. Acum adun pe margine. Și o să adaug în unt și incorporez încet, încet toată crema, câte puțin, în acest unt și mixez în continuu, până creez o cremă așa cum îmi doresc.
Am adăugat toată crema. Adun puțin marginile și mai mixez până fac o cremă fină pentru un foi. Am bătut foarte bine, crema arată foarte bine. Acum voi pune o lingură de cacao și voi mixa foarte bine. Nu foarte multă, doar o lingură așa rasă de cacao neagră. Dacă vreți mai dulce, puneți în unt 2-3 linguri de zahăr pudră, însă crema este dulce și nu voi mai pune. Eu nu mai pun. Puneți mai dulce dacă vă place, mai dulce. Și acum amestec bine. Acum să vă arăt cum este cea mai bună cremă și cea mai veche, pe care încă n-am văzut-o pe YouTube până acum. Dacă o să vedeți de mâine încolo, să știți că este rețeta mea personală și proprie. Și de foi și de cremă. Acest tort cu un ou. Uitați aici ce cremă deosebită, pe care eu n-am mai văzut, cremă de griș. Cea mai bună cremă din lume și mai veche. Așa că acum o să trec la montarea tortului, pentru că aceste foi, uitați aici cât sunt de subțiri. Așa trebuie să fie, 15 bucăți la acest tort. Acum trec la montarea lui. Eu am pus un cerc, dar dacă nu aveți, foarte bine puteți și fără. Puteți să umpleți direct așa. Și o să încep cu prima foaie pe care o voi pune în interior. Voi pune puțină cremă, nu multă, nu trebuie multă, că avem multe foi și nu trebuie să fie absolut deloc înghesuită cu multă cremă. Și o să vă fac un tort cum nu ați mai văzut niciodată, în premieră, pe YouTube. Cine face rețeta mea de tort este rugat să spună de unde provine rețeta tortului cu un ou. Acum o să pun a doua foaie. Apăs, trebuie apăsat foarte bine, pentru că nu o să iasă crema, pentru că nu e foarte multă și nu trebuie să iasă pe exterior. Nivelez peste tot și tot așa. Voi continua până ajung la ultima foaie. Acum,
așez și ultima foaie. Pe care voi pune puțină cremă. Pentru a se înmuia, desigur trebuie cremă și pe margini și peste tot. Și așa arată cel mai bun tort. Mai bun nu există. Un singur ou, adică nu are foarte mult în compoziție. Ingrediente simple, la îndemâna oricui. Și este un deliciu absolut. Această fină cremă de griș. Scrieți în comentarii dacă ați mai văzut așa ceva. Dacă nu, faceți negreșit. Durează mult timp, dar merită tot efortul. Merită, este foarte bun. Acum o să încerc să scot acest cerc. O să trebuiască să fac și pe margine, da? Facem și marginile puțin cu cremă. Această cremă o voi folosi pentru decor. În această cremă care mi-a rămas, o să pun o linguriță de cacao și o să amestec foarte bine. Nu foarte multă. Și încorporez foarte bine în crema mea. Pentru a crea o altă nuanță la această cremă. Așa arată minunatul meu tort. Foarte, foarte bine arată. Vedeți că nu este nici foarte înalt, dar sunt 15 foi, așa trebuie să fie. Foarte subțiri. Am golit crema în coș. Acum voi face puțin ornament deasupra de tort. Așa arată momentan tortul meu cu nou. Acum o să topesc niște ciocolată, 100 de grame, cam așa, neagră, cu o lingură, două de ulei la microunde și vă arăt imediat ce voi face mai departe. Am topit ciocolata foarte bine. Acum o să iau cu o linguriță și o să fac așa. Și așa arată tortul meu. Foarte, foarte bine. Uitați aici. Deasupra o să pun câte o bomboană. Eu pun albastră, dar puteți pune orice fel de culoare. Pentru aspect și mai plăcut. Acum cu un creion pentru scris pe torturi o să scriu ceva. Am terminat de scris. Tort cu un ou. Ein Torte, așa se intitulează, pe germană. Pentru că este un tort de origine germană, nu românească. Așa arată minunatul meu tort de astăzi. Nu știu dacă se vede. Îl voi pune la răcit și o să vă pun în comentarii pe pagina mea
Rețete culinare cu Miha sau comunitateamiha.de. Găsiți pe Facebook rețeta toată complet și ne vedem în curând. Dragii mei, tortul meu a stat peste noapte la frigider. S-a așezat bine. Sper că arată și interior bine. Așa arată tortul meu cu un ou, un singur ou. Acesta este un tort foarte provocator pentru dumneavoastră. Mulțumesc soacrei mele pentru idee, pentru rețeta cea veche pe care eu am ajuns să o transpun într-o capodoperă de artă. Încercați rețeta. Acum o să tai o felie totuși să văd și interiorul, să vă arăt această superbă creație personală și proprie. Să vedem cum este și interiorul. Am tăiat o felie. Arată extraordinar de bine acest minunat tort cu un ou. Uitați aici ce bine arată. Super bine. Excelent arată. Cu cremă de griș. Ceva spectaculos. Încercați rețeta cu mare, mare încredere. Acum să vedem cum este gustul acestei minunate creații. Big like. Așa ceva n-ați mai mâncat niciodată. Pun pariu. M-am întrecut pe mine însumi de data aceasta. Aceste 15 foi din acest tort, sper că se vede în interior. Este incredibil de gustos. Tort cu un ou. Așa că încercați rețeta și mergeți pe mâna mea. Și rămâneți pofticioși pentru data viitoare când o să vin cu o altă surpriză pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult pentru încrederea acordată, pentru timpul petrecut împreună cu mine la Miha în bucătărie. Abonați-vă la Miha, rețete culinare cu Miha. Este gratuit pe YouTube, pe canalul meu de YouTube. Și așa că, până data viitoare, eu vă spun toate cele bune. Pe curând! La revedere!